ai menționat de câteva ori cuvintele crezuri și convingeri. Dar este și al treilea nivel, nivelul părerilor și opiniilor. Dă-mi un exemplu practic. Cum să înțelegem? Foarte Crezuri corect. care de fapt se referă la aparențele exterioare. Foarte Cum corect. ar trebui să te îmbraci, cum ar trebui să te porți, cum ar trebui să vorbești. Creștinii au acest crez că relațiile sexuale înainte de căsătorie este un păcat. Deci el afirmă că are o astfel de credință, dar nivelul de importanță este foarte scăzut. Noi vedem că diferite confesiuni creștine pot interpreta diferit acest text. Nu te așeza la masă cu persoana care merge la o biserică diferită de biserica în care tu mergi. Potențialul de colaborare dintre diferite confesiuni creștine în țara noastră este destul de scăzut. Întrebarea este importantă, dar nu chiar atât de importantă ca să nu pot comunica cu alți credincioși. Fiecare dintre noi este într-o călătorie de viață. Destinația acestei călătorii este mai mult decât un loc anume. Este mai degrabă un mod nou de a vedea lucrurile. Bine te-am găsit la Journey Together, un podcast care abordează deschis credința creștină și felul cum o trăiesc diferite persoane. Oriunde ai fi în călătoria ta de viață, o conversație bună te poate ajuta să mergi mai departe. Bună, Mihai! În episodul trecut noi am explorat împreună conceptul credinței și tu ai menționat de câteva ori cuvintele crezuri și convingeri. Și după această discuție, eu acasă mi-am adus aminte de o istorie personală. Când eram student, aveam un job part-time și în pauza noastră de muncă, împreună cu o colegă, discutam despre Dumnezeu și eu am început să-i povestesc cum eu îl percep. Ca un creator extraordinar de bun și multe alte calități. Și în timp ce povesteam, ea, așa mirată, mi-a spus: ce credință ai? Eu sunt uimită de felul în care tu crezi. Și care e diferența dintre noi? Iată convingerile care, de fapt, ea tot avea aceleași cunoștințe, dar felul în care eu eram copleșită, deci percepția mea era chiar diferită de percepția ei. Și de ce se întâmplă asta? Da, bună, Ana, mă bucur că într-adevăr putem să continuăm discuția noastră despre credință și într-adevăr, data trecută eu am menționat și cuvântul crezuri și cuvântul convingeri și pentru discuția noastră de atunci nu era necesar să facem diferență între crezuri și convingeri. Mai mult ca atât, aș putea spune că în viața de zi cu zi noi folosim aceste cuvinte ca și sinonime. Deci este un lucru absolut normal. Dar astăzi ar fi bine să facem această delimitare între crezuri și convingeri și mai adăugăm la aceste lucruri încă două concepte, pentru că aceste lucruri vor face într-adevăr acea diferență despre care tu ai spus. Și hai să-ți dau o ilustrație ca să fie mai clar despre ce vorbesc. Hai. Deci, imaginează-ți o piramidă, da? Și divizăm această piramidă în trei părți. Și dacă în partea de vârf a piramidei, putem să numim aceste lucruri convingeri. Și din câte observi, ea este cea mai mică parte din această piramidă, pentru că se află în vârf. Următoarea parte sau următorul nivel am putea să le numim crezuri. Și nivelul cel mai de jos am putea să le numim păreri și opinii. Deci, ideea este cam tot ceea ce noi credem am putea să le divizăm în aceste trei concepte diferite. Deci, convingeri, crezuri, păreri și opinii. Care este diferența între toate acestea? Mie mi-aduce aminte de piramida lui Maslow. Da. Cel puțin piramida pe care tu mi-ai construit așa cu degetul, cu mâinile. Da, care este diferența? Măcar că folosim același exemplu piramidă, dar vorbim despre lucruri diferite. Deci, atunci când vorbim despre convingeri, deci convingerea este ceva puternic în viața fiecărui dintre noi. Dacă facem o referință la credința creștină, ar fi bine să spunem că, într-adevăr, noi avem niște convingeri puternice cu privire la credința noastră creștină. Care ar fi unele din aceste convingeri? Le-am menționat deja data trecută. Cred că faptul că creștinii cred în Trinitate, deci că avem un Dumnezeu triunic, natura lui Hristos, că este și Dumnezeu și om,
salvare de care avem nevoie, da? Hristos este singura modalitate de a fi salvați. Deci cam asta ar fi ceea ce eu numesc convingeri. Deci în vârful piramidei vor fi aceste lucruri pe care le numesc convingeri. Dacă să mergem mai departe, la nivelul de crezuri, deci evident fiecare dintre noi avem și alte lucruri pe care le credem. Ai putea să dai exemplu chiar din credința creștină, păreri și crezuri sigur. și opinii. Deci, în credința creștină este așa un subiect ca a doua venire a lui Hristos. Deci, faptul că Hristos va veni a doua oară este o convingere, da? Deci este ceva important pentru fiecare credincios. Dar, de exemplu, întrebarea, când exact se va întâmpla acest moment? Deoarece noi nu știm cu exactitate și nu cred că cineva știe cu exactitate, în diferite confesiuni creștine noi avem diferite crezuri cu privire la acest subiect. Când va veni Hristos a doua oară? Pot să dau și alt exemplu. Geneza, primele două capitole, deci sunt teme în care noi vedem crearea Universului, crearea Pământului, crearea omului și așa mai departe. Noi vedem că diferite confesiuni creștine pot interpreta diferit acest text. Te referi anume la durata creării? Dacă ziua poate fi luată drept literal? Inclusiv sau... acesta, da. Deci cineva ar putea interpreta că este o zi de 24 de ore, cineva ar putea să interpreteze că de fapt este o perioadă nedeterminată de timp, secole, milenii și așa mai departe. Dar important este, dacă să mergem, convingerea este că Dumnezeu este Creatorul și probabil aici nu sunt divergențe. Dar cum exact a avut loc acest lucru? Când 7 zile, când 7 perioade și așa mai departe, diferiți creștini au diferite păreri. Și eu cred că este ok momentul ăsta. Dar este și al treilea nivelul părerilor și opiniilor. Deci aici, într-adevăr, găsim foarte multe lucruri care Biblia deloc nu vorbește practic despre ele, dar noi am putea să ne punem întrebarea. Unde Cain și-a găsit soție? Deci nu avem un răspuns clar în Biblie cu privire la acest, dar cu siguranță este o întrebare care ne frământă. Și noi putem să avem diferite opinii referitor la această întrebare sau la multe alte întrebări de genul ăsta. Nu știu unde, dar am citit odată așa ilustrație tare bună că atunci când e o lupă și o apropii de un cuvânt, era pe timpuri un dicționar tare mic și ai avea nevoie de lupă ca să găsești cuvântul pe care îl cauți. Și când apropii lupa, vezi cuvântul, clar, celelalte cuvinte sunt foarte șterse și spălăcite. Și atât când mă gândesc la distinția dintre convingeri, crezuri, dă-mi un exemplu practic. Cum să înțelegem ce este o convingere și ce este un crez? Da. Hai să... Deci, realitatea e că este că pentru diferite persoane o convingere poate să fie crez, dar pentru altcineva același crez poate să fie o convingere. Deci nu există o formulă exactă care îmi spune că uite, ăsta este un crez, dar ăsta este o convingere. Foarte mult depinde de persoană, de percepție personală. Aș spune și de maturitatea emoțională a persoanei. Inclusiv. Hai să discutăm în felul următor. Deci noi avem foarte multe confesiuni creștine. Deci acum nu discutăm despre ceilalți alte religii, vorbim strict despre confesiunile creștine. Da? Pentru că s-ar părea că ar trebui să creadă în același lucru. Au o singură Biblie și având o singură Biblie, mă rog, de ce sunt așa de multe confesiuni creștine? Păi și în cazul dat, uite, această piramidă ne ajută să înțelegem mai clar această diferență între diferite confesiuni creștine. Uite, cred că dacă am zice că la baza creștinismului stau un set de convingeri, le-am numit deja Trinitatea, natura lui Hristos, și oricare confesiune creștină care mărturisește aceste convingeri, am putea să spunem că este într-adevăr, face parte din creștinism. Dar noi știm totodată că sunt și unii care pretind că sunt creștini, deci pretind că sunt parte din confesiunile creștine, dar nu mărturisesc aceleași convingeri, ca de exemplu că Iisus Hristos este Dumnezeu.
Deci, în acest sens, cu greu am putea să-i numim pe ei creștini. Nu vreau să dau acum denumiri concrete ce fel de confesiuni, dar cred că majoritatea le cunoaștem. Deci asta este diferența. Da? Deci sunt un set de convingeri care stau la bază, la fundamentul credinței creștine. Și oricare mărturisește aceste convingeri, putem să-l numim creștin cu adevărat. Acum, dacă să vorbim despre crezuri, da? Iarăși, le-am enumerat câteva din aceste crezuri. Deci am spus că nu este neapărat să avem aceeași părere sau tot să mărturisim aceleași crezuri cu privire la aceste lucruri. Dar asta nu înseamnă că nu suntem creștini. Deci noi putem, ca și creștini, să mărturisim diferite crezuri cu privire la vârsta Pământului, vârsta Universului, rolul femeilor, da? Este o întrebare foarte importantă, foarte bună, dar diferite confesiuni creștine vor avea diferite crezuri cu privire la aceste lucruri. Da? Și faptul că noi avem aceste diferențe nu ne face mai puțin sau mai mult creștini. Eu astăzi observ un fel de mind shift în biserică, în comunitatea de creștini. Dacă înainte oamenii aveau niște crezuri foarte rigide cu privire la anumite aspecte sau fenomene din societate, de exemplu chiar și rolul femeilor, da? Astăzi observăm cum aceste convingeri se modifică, cresc, se maturizează cumva, au poate alt conținut. Și asta se întâmplă din cauza altor schimbările culturale și tendințele care sunt. Și mă gândesc cât de sănătoasă este această transformare a crezurilor și cât de binevenită este. Nu este asta o trădare, o lepădare de lucrurile care sacre, sfinte. Sacre și sfinte. Și atunci unde este limita aceasta sănătoasă dintre a fi tare pe lucrurile care contează și a fi relevant în comunitatea ta? Foarte bună observație și foarte bună întrebare. Deci, într-adevăr, am putea să zicem că, și tu ai folosit cuvântul rigid, da? Cu cât mai multe lucruri avem pe care le punem la nivelul de convingeri, cu atât mai rigizi vom fi. Da? Deci, cu alte cuvinte, dacă noi luăm întrebarea despre vârsta Pământului sau rolul femeii în biserică și o ridicăm de la nivelul crezurilor la nivelul de convingeri și începem tot să punem mai multe lucruri la nivelul de convingeri, noi vom deveni niște persoane destul de rigide. Din ce cauză? Pentru că crezurile în sine sunt rigide. Da? Deci este ceva foarte, foarte tare. Deci ceea ce noi credem cu toată inima. Și ce înseamnă lucrul ăsta? Dacă eu sunt o persoană rigidă, deci am foarte multe lucruri la nivelul de convingeri, eu practic nu pot dialoga cu nimeni altul. Pentru că absolut toate lucrurile care mie mi se pare că eu le cred, mi se pare că sunt absolut adevărate și deci evident orice altă opinie nu și are locul. Trebuie să fim foarte atenți care lucruri le punem la nivelul de convingeri. Și mie îmi place că, într-adevăr, Biserica creștină în timpul istoriei a formulat anumite lucruri care stau la baza credinței creștine, da? Ceea ce deja am numit. Și să adăugăm acolo alte lucruri ar fi destul de incorrect. Dar când coborâm la un alt nivel, nivelul de jos, nivelul de crezuri, și aici, pe lângă cele menționate, putem să adăugăm, de exemplu, modul cum ne îmbrăcăm, felul de muzică pe care îl ascultăm. Deci sunt multe alte chestii care fac parte din viața practică, dar care nu neapărat să le ridicăm la nivelul de convingeri. Pentru că îți dai seama ce se va întâmpla atunci când eu ridic întrebarea ce fel de muzică este bine să asculți la nivelul în biserică, da. La nivel de convingere, nu la nivel de crezuri sau chiar păreri și opinii. Deci va însemna că toți ceilalți care preferă un alt stil de muzică, de parcă n-ar fi creștini. Sunt excluși. Deci este incorrect să ridicăm întrebările de la nivelul crezurilor, părerilor și opiniilor la nivelul de convingeri. Și, deci, asta într-adevăr face mare diferență dintre o persoană deschisă
și o persoană rigidă. Sau am putea spune pe lângă persoane confesiuni. Confesiuni mai rigide și confesiuni transparente, mai deschise. Da? Cu cât confesiunea are mai multe lucruri la nivelul de convingeri, cu atât ea va fi mai rigidă. Și cu cât are mai puține lucruri, dar totuși rămân acele lucruri importante, cu atât ea va fi mai deschisă pentru schimbări, pentru transformările care vin în societate, da, acele provocări care vin. Și asta este un lucru normal. Eu mă gândeam și eu la faptul că cu cât mai multe reguli și standarde avem și convingeri, da? Sau crezuri care devin convingeri, dar n-ar trebui să devină convingeri, cu atât mai mult nu lăsăm loc pentru creativitate și pentru tot potențialul uman care poate să adune într-o comunitate, știi? Și oamenii nu se manifestă, nu se descoperă pentru că sunt inhibați de toate aceste crezuri care de fapt se referă la aparențele exterioare. Foarte cum corect. Ar trebui să te îmbraci, cum ar trebui să te porți, cum ar trebui să vorbești și sunt multe alte lucruri. Un alt lucru sau cuvânt pe care l-ai menționat este relevant. Deci, atunci când noi punem prea multe lucruri la nivelul de convingeri, noi nu prea suntem relevanți pentru ceilalți, pentru că noi vom discuta un limbaj destul de specific și, de exemplu, noi vrem să explicăm cuiva ceea ce este important în credința creștină. Da? Sau cu alte cuvinte, Evanghelia, dacă ar fi să spunem printr-un singur cuvânt. Și atunci când noi încercăm să explicăm cuiva ce este Evanghelia, sau vestea bună. Sau vestea bună, da. Dar noi suntem destul de rigizi, noi nu vom fi relevanți pentru acei care aud această veste bună. Atunci când mă gândesc la realitatea din Republica Moldova cu privire la parteneriatul dintre mai multe biserici creștine, confesiuni creștine, îmi vine în minte o istorioară. Cineva îmi spunea că liderul lor de biserică, preotul, le spunea că nu te așeza la masă cu persoana care merge la o biserică diferită de biserica în care tu mergi. Și mi s-a părut groaznică sugestia asta, să nu te așezi la aceeași masă cu persoana care are diferite convingeri, crezuri despre credința creștină. Și iată la etapa curentă, care este potențialul de colaborare dintre mai multe confesiuni creștine în Chișinău și țară? Uite, mi-aduc aminte o frază, nu țin minte exact cine a spus-o, dar sună foarte bine în acest context. Ceva de genul ăsta. În lucrurile importante unitate, dar în celelalte dragoste. Deci, despre ce vorbește această frază? Și cu privire la întrebarea care ai pus-o. Mie mi se pare că la momentul dat potențialul de colaborare dintre diferite confesiuni creștine în țara noastră este destul de scăzut. Și cred că una din probleme este legată exact de ceea ce am vorbit numai ce. Da? Multe confesiuni, diferite biserici pun la nivelul de convingeri prea multe lucruri. Prea multe lucruri care nu sunt importante. Da? Deci, noi, reiterez încă o dată, nu trebuie să negăm lucrurile importante. Trebuie să ne ținem de ceea ce este important. Dar să nu punem prea multe lucruri acolo. Și din cauza că sunt așa de multe lucruri la nivel de convingeri, cu părere de rău, în Republica Moldova, dar cred că și în alte părți, nivelul de colaborare este foarte scăzut. Da? Și îmi pare rău că creștinii nu pot să se unească pentru o cauză importantă și să fie o voce, o singură voce. Pentru că dacă noi nu facem lucrul ăsta, o să o facă altcineva. Eu personal am avut o perioadă în viața mea când o convingere. Deci am început să fiu parte sau să fiu parte dintr-o comunitate care avea diferite convingeri creștine și convingerea mea în acel moment devenise așa de importantă din cauza că oamenii aveau alte opinii cu privire la subiectul ăsta. Și am auzit așa frază că ia seama că această convingere să nu fie idolul tău, da? Lucru care tu îl iubești mai mult decât oamenii, mai mult decât viața și tot așa.
Și mi-era foarte greu Eu înțelegeam convingerea ei, era extrem de importantă, dar nu vroiam să renunț la această convingere. Și mă gândeam la, Doamne, dacă această convingere este un idol pentru mine, atunci învață-mă să depășesc acest moment și să învăț ceva din asta. Și iată, pentru că sunt momente când anumite convingeri sunt foarte prețioase și nu trebuie să renunțăm la ele. Și sunt anumite crezuri care noi le credem convingeri, da? Dar ele nu sunt așa de importante și putem să renunțăm la ele. Nu că să renunțăm, dar să le lăsăm deoparte. Să le considerăm secundare. Aici sunt câteva momente pe care am putea să le discutăm. Primul moment este cât de sincer tu ești cu privire la anumite lucruri pe care le crezi și asta este pe de o parte. Pe de altă parte este cât de sincer ești cu privire la căuta adevărul. Eu eram foarte sinceră și în prima și în a doua. Da. Atunci rămâne următorul lucru, dacă ții minte din zicala care am zis-o mai înainte, în celelalte dragoste. Deci este important să arătăm dragoste față de oameni. Eu cred că nicio convingere creștină, să zicem chiar și Trinitatea și natura dublă lui Hristos, nu merită ca noi să avem atitudini negative față de oameni. Chiar dacă ele sunt la nivelul de convingeri, și, într-adevăr, noi trebuie să ne ținem cu două mâini față de aceste convingeri, asta nu ne face pe noi să avem, cum să zic... Eu înțeleg, tu vrei să-mi transmiți ideea că iată omul și iată convingerea omului. Și convingerea omului e diferită de convingerea mea. Și atunci când noi interacționăm, avem o relație, să divizăm, să facem distincția asta cu, uite, omul și eu vreau să... Deci relația mea cu acest om este mai importantă decât convingerea, da? Deci să fac distincția asta. Și să arăt dragoste și respect indiferent de... Da. Noi putem să vedem în istorie cum cu păreri de rău, din cauza anumitor convingeri destul de importante. Biserica creștină a făcut ceva destul de rău. Da? Ne gândim la cruciade, închiziții și alte lucruri nu prea bune. Sau nu că nu prea bune, deloc bune. Și în acest caz, da, noi putem să nu fim de acord cu o convingere pe care o are o altă persoană, dar asta nu înseamnă că putem să fim fără respect sau să nu arătăm respect față de această persoană. Deci este diferența între dorința de a colabora și posibilitatea de a colabora în cadrul diferitor confesiuni creștine. Da? Deci noi nu neapărat să colaborăm cu alți credincioși atunci când ei au alte convingeri. Deci noi suntem ok să nu colaborăm cu ei pentru că au alte convingeri. Dar totodată asta nu înseamnă că noi trebuie să avem o atitudine de disrespect sau sau o atitudine de superioritate față de cei care au alte convingeri. Da. Și mă gândeam că atunci când te ciocnești cu creștini care au convingeri, crezuri tare diferite de ale... hai să spunem așa, crezuri diferite, pentru că convingerile sunt de cele mai multe ori aceleași, crezuri diferite, asta e o invitație tare bună spre a-ți revizui crezurile și a vedea de ce eu cred asta. Cred eu asta pentru că toată familia mea și toată comunitatea mea crede așa, sau eu cred asta pentru că eu singur am studiat și am ajuns la o concluzie personală, că ăsta este adevărul, da? Și trebuie să fiu tare în acest crez. Foarte bună observație ai făcut, Ana. Într-adevăr, atunci când noi vorbim sau colaborăm cu alți credincioși, noi vedem nu doar acel nivel de convingeri, dar vedem și acel nivel de crezuri, păreri și opinii. Și atunci când noi vedem că cineva crede un pic diferit, întrebarea este într-adevăr foarte bună. Dar de ce eu cred acele lucruri pe care le cred? Și eu pot să spun chiar din practica mea personală, din viața mea, cum anumite crezuri s-au schimbat pe parcurs. Anume din cauza că am văzut că alți credincioși cred diferit decât cum cred eu. De exemplu. Și este un lucru normal. O să spun câteva exemple. Unul așa foarte simplu și foarte banal.
legat de lungimea părului. Deci, data trecută, noi am vorbit, eu am povestit un pic despre istoria mea, cum am ajuns să cred în Hristos, fiind ateu, dar am nimerit într-o biserică destul de specifică. O biserică care avea crezul, nu cred că convingerea, vreau să cred că avea totuși crezul sau opinia că nu este bine pentru un bărbat să poarte păr lung. Mai ales că găsim un text în Noul Testament în care Apostolul Pavel zice direct lucrul ăsta, că nu este bine ca un bărbat să poarte păr lung. Și respectiva biserică, comunitate, mi-a zis că dacă vreau să cred cu adevărat în Hristos, trebuie să-mi tai părul. Ce de părul? Da, dar uite, eu înainte de a deveni credincios îmi plăcea muzica rock. Da. Și ca și orice rocker aveam și părul lung și cercel în urechi, deci era un lucru obișnuit pentru sfârșitul anilor 90. Dar deoarece așa erau regulile în comunitatea aceea și eu am decis să-L primesc pe Hristos și nu cunoșteam alte comunități creștine, eu am crezut că așa e ok, așa trebuie să fie. Deci așa spune Biblia, înseamnă că așa mergem înainte. Și da, așa și-am făcut. Mi-am tăiat părul, mi-am scos cercelul din urechi, deci asta a fost ceva foarte practic pentru mine. Mai târziu, eu am făcut cunoștință cu o altă comunitate și am început să merg la acea comunitate și de fapt de atunci merg anume la această comunitate. În comunitatea creștină, la care acum merg, este ok să porți părul lung și explicația lor a textului din Biblie este satisfăcătoare pentru mine, eu am acceptat această explicație și acum consider că este ok, este normal ca un bărbat să poarte păr lung. Și evident, din acel moment, eu iarăși mi-am început să-mi cresc părul. Și am avut păr lung practic 18 ani, până anul trecut. De ce mi-am tăiat părul anul trecut? Nu din cauza că am mers la o altă comunitate creștină, dar din cauza că îmbătrânesc și deja sunt chel aproape. Asta este problema. Dar bine, să-ți dau un alt exemplu care nu e atât de dramatic cum tăierea părului și creșterea părului înapoi. Deci, din momentul când am devenit credincios, eram convins, practic era la nivelul de convingere, că Dumnezeu a creat pământul în 7 zile. Da? Și asta era, aș spune că nu era la nivelul de crezuri, era la nivelul de convingere. Deci eram foarte, foarte, foarte convins pe acest adevăr. Normal, Biblia așa spune, dacă Biblia așa spune, eu cred aceste lucruri. Cu timpul am auzit alți credincioși care au altă opinie. Am auzit diferite explicații de la credincioși care sunt savanți. Și, în primul rând, ce s-a întâmplat? Cei ce erau convingere au coborât la nivelul de crezuri. Am înțeles că nu e așa de crucial. Am înțeles că întrebarea este importantă, dar nu chiar atât de importantă ca să nu pot comunica cu alți credincioși. Sau să nu-i numesc pe ceilalți creștini. Da? Dar, în al doilea rând, eu încă sunt în căutarea adevărului cu privire la această întrebare. Deci, la momentul dat, eu n-aș putea să spun că am o explicație exactă. Da? Sau că, uite, mă țin 100% de acest crez. Eu caut unde este adevărul și sunt deschis pentru orice tip de argumente și demonstrații care vor veni și ulterior, probabil, voi avea o concepție sau un crez mai puternic. Dar la momentul dat este destul de ușor. Deci nu fac mari probleme cu ceilalți creștini care cred diferit. Am înțeles. Explică-mi acest fapt. Eu am citit în cartea lui John Ortberg, Credința și îndoiala, următoarea frază. Avem 3 tipuri de convingeri. Cei ce spun că cred, cei ce am impresia că cred și cei ce arăt prin acțiunile mele că cred cu adevărat. De ce se întâmplă această discrepanță dintre ceea ce cred și viața de zi cu zi, acțiunile mele? Aici sunt câteva momente, cred că, la care ar trebui să ne oprim. În primul rând, dacă ții minte, data trecută noi am discutat că de obicei, da, deci în mod obișnuit,
noi procedăm în dependență de lucrurile pe care le credem. Da? Deci noi avem un set de crezuri, convingeri, opinii și în mod obișnuit noi procedăm conform acelor crezuri pe care le avem. Dar uneori noi vedem că noi procedăm contrar acelor crezuri pe care le avem. Din ce cauză se întâmplă în momentul ăsta? Sunt două motive. Primul motiv este că probabil acest crez, da, sau convingere, ea nu este destul de tare în viața mea. Da. Deci eu nu am o părere foarte solidă cu privire la acest crez sau el nu este atât de important. Deci gradul de importanță este destul de mic. Să zicem, pentru o persoană care afirmă că este creștină, da, afirmă că, da, crede în existența lui Dumnezeu, dar vedem că modul lui de viață arată total diferit decât cum scrie Biblia că ar trebui să arate viața unei persoane în mod real. Și ne punem întrebarea, stai, din ce cauză lucrul ăsta? Deci cel mai probabil că credința lui în existența lui Dumnezeu nu este atât de importantă pentru el. Da? Deci el afirmă că are o astfel de credință, dar nivelul de importanță este foarte scăzut. Da? Și altă problemă este că cunoștințele sau gradul de tărie acestui crez este foarte mic. Deci, cel mai des oamenii cunosc foarte puține lucruri cu privire la Dumnezeu, cine este Dumnezeu, chiar și istoria pe care tu ai spus-o la început. Da? Percepția voastră diferită, cine este Dumnezeu. Da. Eu am înțeles că în mod normal crește ceea ce noi alimentăm. Dacă noi alimentăm această convingere, da? O anumită convingere, respectiv convingerea asta devine tot mai influențează acțiunile noastre. Da. Și respectiv dacă noi cochetăm cu o anumită convingere, dar noi nici de cum nu o alimentăm, da? Nu citim, nu lucrăm ca această convingere să determine, să influențeze acțiunile noastre, respectiv viața noastră nu se transformă, corect? Foarte corect. Deci, uite, să-ți mai dau un exemplu. Cu cât noi cunoaștem mai multe despre ceva, cu atâtea detalii putem să observăm mai multe. Deci, gândește-te la un motor de la o mașină. Deci, dacă să luăm la general, oricare persoană, dar nu un mecanic, și îi spunem, ce este acesta? Ți-a spune, da, este un motor. Dacă îi pui următoarea întrebare, din ce e compus motorul ăsta? O să zic că, nu știu din ce e compus motorul, pentru că el nu are cunoștințele necesare despre un motor. Deci, respectiv, nu este în stare să observe anumite detalii ce ține de cum lucrează motorul, cât de bine lucrează motorul. Da. Dar un mecanic experimentat, care știe practic fiecare detaliu din motor, pentru el este destul să audă ceva și zică, motorul ăsta lucrează bine. Sau lucrează rău. Asta? În ce mod mă ajută să înțeleg cum lucrează convingerea? Exact. Că eu un pic nu m-am prins. Lucrează în același mod. Deci gândește-te la o persoană care afirmă că Dumnezeu există, dar practic nu cunoaște nimic despre Dumnezeu ăsta. Nu a citit niciodată Biblia. Da. Nu frecventează biserica, doar la sărbători, poate, de Paște și la Crăciun, pentru că așa... Gândește care este nivelul de cunoștință a acestei persoane despre Dumnezeu. Este aproape egal cu zero. Deci persoana asta nu știe cine este Dumnezeu. Persoana asta nu știe că acest Dumnezeu vrea să aibă o relație personală cu tine. Da, și mai mult ca atât, persoana asta nu știe că acest Dumnezeu care vrea să aibă o relație personală cu tine ar fi vrut din partea ta un anumit comportament. Uite, un alt exemplu practic pe care am putea să-l spunem este minciuna. În ce sens? Majoritatea cred că au acest crez că nu este bine să spui minciuni. Dar se întâmplă și noi știm că cel mai des noi spunem minciuni, oamenii spun minciuni. Și din ce cauză se întâmplă momentul ăsta? Motive sunt diferite, dar un motiv ar putea să fie că uneori nouă ne este convenabil să spunem minciuni. De exemplu, da, noi suntem puși într-o situație dificilă în care avem de pierdut dacă nu spunem o minciună. Și cred că cel mai des mulți dintre noi vor alege să spună o minciună ca să nu piardă acel ceva. Uite, în acest caz am putea să zicem că acest crez
că nu este bine să spui minciuni, este testat. Este el cu adevărat important în viața mea sau nu este deloc important? Și iar, și exemple genul ăsta putem să aducem foarte, foarte multe din viața practică. Și care este cel de-al doilea motiv? Uite, al doilea motiv cred că este un pic mai dificil de definit decât primul. Din ce cauză noi des procedăm contrar acelor convingeri pe care le avem. Deci, dacă în primul caz convingerea sau crezul pur și simplu este slab, noi cunoaștem puține, păi putem să avem situația în care acest crez nu este deloc slab. Da? Noi cunoaștem foarte multe, avem o convingere, da? Suntem tari și totuși procedăm contrar acestui crez. Uite, Ana, să-ți dau un exemplu așa mai delicat și mai pipărat. Deci, creștinii au acest crez că relațiile sexuale înainte de căsătorie este un păcat. Da? Și, deci, acum noi știm realitatea, inclusiv realitatea din țara noastră, în care 90 și ceva de procente se numesc creștini, dar pentru ei nu este o problemă să ai relații sexuale înainte de căsătorie. Mai mult ca atât, lucrul ăsta se promovează ca o normalitate și deci este ok să o faci. Ne punem întrebarea, din ce cauză se întâmplă momentul ăsta? Cum am ajuns? Istoria poate să fie lungă, dar noi vedem în interiorul fiecăruia dintre noi anumite dorințe. Anumite dorințe pe care noi vrem să le împlinim. Și dorința sexuală este o dorință absolut normală pe care o are fiecare om. Deci nu este nimic greșit în acest lucru. Problema când această dorință devine păcat, când nu este folosit la timpul potrivit, în contextul potrivit. Da? Deci în căsătorie. Și acum gândește-te. Deci o persoană care este membru activ într-o biserică, da? Deci nu vorbim despre acele persoane care nu sunt parte activă dintr-o biserică, da? Dar frecventează biserica destul de des, citește Biblia în fiecare zi, se roagă. Deci pentru el, crezurile creștine au o importanță foarte, foarte mare. Și la un moment dat această persoană decide să facă acest lucru, deci să aibă relații sexuale înainte de căsătorie. Și noi ne punem în cap. Cum? Din ce cauză? Cum s-a întâmplat acest lucru? Și uite, motivul ăsta mai delicat este ceea ce Apostolul Pavel numește firea noastră păcătoasă. Sau am putea să spunem păcatul care locuiește în fiecare dintre noi. Și în una din epistolele sale care el o scrie bisericii din Roma, el are un text foarte renumit, important. El spune că binele pe care vreau să-l fac, nu-l fac, dar răul pe care nu vreau să-l fac, exact lucrul ăsta și-l fac. Și cu părere de rău, într-adevăr, noi găsim în fiecare din noi, în fiecare persoană, indiferent că este credincioasă sau nu este credincioasă, dar mai ales în persoana care este credincioasă și are convingeri creștine, această luptă dintre niște instincte interioare care la un moment dat sunt normale, dar și realizarea lor într-un context anumit, într-un context care nu va fi păcat. Da? Deci în contextul relațiilor sexuale vorbim despre căsătorie. Sau un alt exemplu despre alimentare, mai ales că acum este la modă alimentația corectă, da, să fii vegan și chestii de genul ăsta. Deci, pe de o parte nu este nimic rău să dorești să mănânci. Deci fiecare om are această dorință naturală de a mânca. Dar când dorința naturală de a mânca devine păcat? Nu, atunci când omul mănâncă prea mult și prin faptul că nu are grijă de ceea ce mănâncă și dăunează și nu are grijă deci de corp. uite, deja ai menționat câteva lucruri. Atunci când omul mănâncă prea mult, deci îmbuibarea, da? Chiar noi citim în Biblie despre un astfel de păcat, îmbuibarea. Și aș spune că corpul nostru funcționează după anumite legi. Da. Și e că noi nu avem grijă de felul în care funcționează corpul nostru, da? Noi abuzăm. Da. Iată, asta mi se pare mie că e... Dar, totodată, atunci când alimentația devine un idol în viața noastră. Da? Atunci când acest subiect al alimentației devine atât de important pentru această persoană, încât ia locul celorlalte lucruri, da?
să zicem, relațiile cu alți oameni, relația cu Dumnezeu, poate citirea Bibliei, mersul la biserică și așa mai departe. Deci, într-un fel, omul devine obsedat de acest lucru, care aparent la început nu este rău. Din contră, este absolut normal și bun. Deci asta este cazul în care noi, într-adevăr, des, având convingeri puternice, procedăm contrar acestor convingeri. Pentru că în interiorul nostru este ceva care se luptă împotriva voii lui Dumnezeu. Mihai, povestește ce te ajută pe tine personal să îți întărești convingerile și totodată să le trăiești zi de zi. Și mai ales atunci când ele sunt testate. Da. Să le uite, păstrezi. Cred că întrebarea ta deja își conține un pic de răspuns, pentru că atunci când tu practici acele convingeri pe care tu le ai în viața de zi cu zi, atunci aceste convingeri devin tot mai tari și mai tari, da? tot mai puternice. Exact. Când sunt testate convingerile, îți dai seama cât de importante ele sunt pentru tine. Asta este o parte. Deci, atunci când noi practicăm ceea ce credem cu adevărat, atunci aceste lucruri devin mai tari și mai tari în viața noastră. Dar totuși este ceva ce noi am putea să facem proactiv, da? Deci să luăm inițiativa. Cred că primul și cel mai simplu lucru este să ne apucăm să citim Biblia. Da? Pentru că este nevoie să cunoaștem mai multe despre credința noastră, despre crezuri, ca să putem să întărim aceste crezuri. Și ca și sugestii, s-ar putea de început cu Evanghelia după Ioan. Dacă țineți minte din istoria mea precedentă, am povestit că eu am început cu Evanghelia după Matei câteva ori și n-am ajuns la capăt, că era plictisitor genealogia din primul capitol. Dar Evanghelia după Ioan cred că ne dă o imagine foarte clară a istoriei lui Iisus, cine este Iisus cu adevărat. Dar nu este destul pur și simplu singur să citești Biblia. Ar fi fain să studiezi Biblia împreună cu altcineva. Și în acest caz este important să fii parte dintr-o comunitate, dintr-o biserică, în care împreună cu altcineva studiezi acele lucruri care sunt în Biblie și poți să auzi alte opinii diferite decât dacă tu singur ai citit și ai venit la o concluzie. Deci astea ar fi, cred că, două sfaturi cele mai simple pe care poate să le facă oricine ca să-și întărească convingerile, crezurile și credința pe care o are. Pe lângă citirea Bibliei, ce te ajută pe tine personal să-ți trăiești convingerile în viața de zi cu zi? O practică foarte bună pe lângă ceea ce am vorbit, de citirea Bibliei. Pentru că, iarăși, pe măsură ce citești Biblia, tu ești conștient de fapt cum ți-ai trăit azi viața. Da? Este Exact. ca un fel de indicator. Tu poți să vezi, stai, momentele când am reacționat azi, eu, de exemplu, am o problemă cu șoferii din trafic. Foarte repede mă enervez atunci când altcineva conduce nu așa cum cred eu că ar trebui să conducă. Și cât de mult starea asta pe care o am acum corespunde cu ceea ce găsesc în Biblie, cum ar trebui să reacționeze un creștin în astfel de situații. Deci asta este un lucru foarte important, da? Biblia ca un indicator a ceea cum îmi trăiesc viața. Și ceea ce văd și exercițiul ăsta de self-conscious, de fi conștient de apucăturile și felul în care se manifestă. Da. Și exact al doilea moment vroiam să-l zic, este o practică foarte bună creștină, pocăința. Și la cine ajută acest concept sau pocăință? Deci pocăința este momentul în care tu ești conștient de starea ta interioară în care te afli. Deci tu îți dai seama că aici eu nu am procedat așa cum trebuia să procedez. Și nu doar faptul că ești conștient, dar faci niște pași pentru a corecta această stare. Da? Deci ceri putere de la Dumnezeu, de la Duhul Sfânt, ca să te ajute să nu mai procedezi așa cum ai făcut în trecut. Mihai, îți mulțumesc tare mult pentru timpul și experiența împărtășită despre credință. Sunt sigură că mai avem multe de explorat și de meditat pe marginea acestui subiect. O concluzie relevantă la tot ceea ce am discutat astăzi este la fel din cartea lui John Ortberg despre credință și îndoială. El spune că fiecare dintre noi își construiește câte o casă. Și fundamentul acestei case sunt convingerile, nu doar declarate, dar și trăite. Și noi decidem pe ce fel de fundament ne construim casa.
Și mai mult decât atât, nu orice casă pe care noi o construim, pentru că construim. Fiecare dintre noi. Noi suntem deja lansați în acest proces de a construi casele. Nu orice construire de casă ne duce acasă. Foarte frumos spus, Anișoara. Sper că ți-a plăcut acest episod. Abonează-te la canalul nostru de YouTube pentru a fi la curent cu noile conversații. Și te rugăm mult să ne lași un review în comentarii. Durează câteva secunde și ne ajută mult să îmbunătățim temele și calitatea și să invităm oameni interesanți. Dacă ai teme sau întrebări pe care ai dori să le abordăm, accesează linkul din descriere. Până data viitoare, rămâi cu bine!